care doar să vă bage Petre, mașina, Petre!
Bravo, Ioane, lasă-te pe ea, Ioane, ca lumea! Ioane, lasă-te pe ea, ca lumea! Așezăm, haide! Haide la om, haide la om! Acolo! Pe terenul Rubel legitim deschide scorul minutul 3 prin Alina. Bine, bă! Hai! Hai! Bravo, bravo, Alex, bravo! Bara lungă, Budei! Dai înapoi, nu nimic, dai înapoi! Alex! Bă, Gigi are stângul, bă, dreptul nu! Doamne, rămâi dreapta! Alex, lasă-l acolo, bă, coboară, Alex! Joacă! Hai cu om, hai cu om! Ajută, Alex! Atenție, pisică! Ia plajă, pisică! Hai, Ioane, hai, Ioane! Hai, Ioane! Ia! Haide, desfășor! Bravo, bravo! Uite partea! Băi, dați-vă după oameni care pleacă după minge! Haide, hai! Hai! Uite înapoi! Hai, Ioane, acolo! Hai, Ioane! Eu, pe stânga, dreapta, Dane! Lasă-l, mă, de lasă! Dreapta, Dane! Rămâi stânga, Emil! Mai urcă geampa, că n-are cu cine! Meciul restabilește calitatea minutul 6, autobuz Lucian Ursu. Stăteam în doi pe o bară, băi! Stăteam în doi pe o bară! Pase, pase!
Hai mai frânt! Condor! Hai! Hai, rămâne unul aici. Hai, rămâne unul Mai în spate, lasă-l Gigi acolo, toată-mă! Hai cu om, că să mai Iulia! Hai fiecare cu om! Hai răut, ia om! Alo, Buge! Hai, Ioana, du-te! Hai, Ioana, în spate, așa, du-te! Hai, Gigi, mai poți? Hai! Du-te! Hai! Bate! Hai, du-te, mai bine! Bă, haideți mai strâns la urmă, stați mai aproape de ei, îi lăsați! Hai, văd-o, oameni! Îi lăsați prea mult! Hai, da, nu-i nimic! Lasă, Răut! Bravo, bravo! Alex! Hai, Club! Hai, luați-vă! Păi normal! De picioare! Mai și disperați! Alex! Aici, pe picioare, gol! Hai! Șor! Hei! Dau și stânga! Bravo! Urcă bebe! Șu! Ăla e, bă!
Hai în spate, Ioan, hai! Hai, bă, cu om, bă, că pierdeți pe drum, bă! Zice? Dar nu, hai, șo, că pierdeți pe drum! Poate și noi. Hai, trebuie iau înapoi, că nu e unde e față. hai, du-te în spate, hai în spate, tatonează! Răul, tatonează! Hai înapoi, hai înapoi! Hai, Ioan, hai, Ioan! Dă-o, dă-o! Șute-te! Ioane, intră în centru la față! Dă-o! 5 bucăți, băi! Au omorât pe ăsta, am mâncat ce bravo, bravo! Merge! Hai, fi! Vine acolo! Liniștește-o! Hai, calm, așteaptă, Cizi, așteaptă cu om! Fără baul, băi! Caută-l! Andrei! Andrei! Andrei, dă-l lui Alex! Bravo, bravo, Ioan! Oh, bravo, bravo! Hai mai în spate! Merge cu ea! Andrei, tu! Bravo, Andrei, bravo! Centru, Alex! Pleacă la ultimul! Cum să dai așa? Bă, nene, cum să dai așa? Bă, bă, când e, nu da de-asta, băi! Vine, vine! Bebe! Am venit și eu, bebe! Bravo, Vice, bravo, bravo! Hai în spate, hai în spate, Ioane! Nu falta! Bravo, bravo, Alex, bravo, bravo! Bravo, bravo! Dă-l trebuie! Nu merg acolo, nu merg acolo! Da, da! Ioane! Mai dreapta, nu dreapta! Așa, așa! Nu stai, Vice, nu stai! Bravo, bravo, Ioane, bravo! Hai și pe ăsta, avem!
Paul! Ăla intră fără nici nu dați la dezvoadă, ăla nu vede. Uite-te și tu! Gător! Pase, pase! Fără faul! Haide, haide! Nicola, Ioane, coboară un pic! Lasă mingea jos, te rog! Remus! Băi, dați pase, băi! Hai, Alex! Urcă, Sică! Ăla care e Sică! Andrei, vino aici! Andrei, vino aici! Andrei, vino aici! Egalitate pe terenul 1, BNGP marchează golul la 2, numărul 18 prin Alin Nacu. Fără faul, băi! Fără faul, da? Hai, Gic! Bravo! Ioane, hai! Aproape! Aproape, băi! Remus coboară ușor! Bravo! Singur! Hai, Ioane, hai, băi! Hai, bine, țigană, bine, țigană! Hai! Bravo, bravo, bravo! E anecarea aia! Haide, atent! Pe dreapta! Apel! Deci, schimbă să dea, poți să te dea. Schimbă să dea, uite, tu ai numărul lui fratele, da? Auzi? Aș ține tu pe fratele meu, că eu sunt la fotbal aici, n-am cum să vorbesc acum. Pune pe fratele meu și dă fratele toate detaliile, da? Bine, bun, bine, mai că tu, baba. Vino aici, vino aici! Uite, n-am geamă, vino aici! Hai, Gabi! Ușor, dreapta jos! Dani! Ușor pe picioare! Roio, Andrei! Dani, vezi că o să te sune acum, practic, ca să poți să-l bagi de singur, da. Unul la poasă, în centru! Asta, mă! Hai, mă! Mergi, Pepe, din spate! Automat, putem să și noi cu automat, că dacă vreau. Ia! Nu așa! Uite, urcă-mă mai sus tu, bă! Uite-l cum a urcat! Bravo! Hai, Bebe! Nu se întoarce! Da, stai! Dă-mă, mă! Dă-mă simplu, Bebe! Ia, pa! Uitați-a tu! Hai! Hai, Gigi! Hai, Bugei! Bravo, bă! Bravo, bă! Bravo, Giampa! Bine recuperat! Bravo! Uitați-a tu! Hai, Gigi! Hai, Bugei! Bravo, bă! Bravo, bă! Bravo, Giampa! Bine recuperat! Bravo! Haideți atenți acum! Haideți atenți! Bravo, Andrei! Bravo, bravo, bravo!
S-a deschis scorul pe termen 2, Andrei Dumitriu marchează golul de 1-0 pentru Haide-te la fel, atent, atent! Mă dai de așa că vă țin în primară! Bravo, bravo, Gigi! Bravo, bă, Vice, calm! Pleacă, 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 Gigi! Pleacă, Gigi! Ia vezi, ia vezi! Dar lungă! Haide, stânga, Buze, stai stânga un pic! Uite ăsta aici, aceea e geampa, lângă. Bravo, Gigi, nu? Atât, Gigi, nu trebuie să iei mingea, decât să nu iasă pe ea de acolo. Bravo, Gigi! Bravo! Pleacă geampa! Bravo, Andrei! Bravo, Andrei, nu trebuie să iei mingea! Aici de... Spatele, bravo, Buze! Bravo, bă, Buze, bravo! Bravo, Buze! Bravo, geampa! Bravo cu tine! Pleacă invers! Nu, invers! În loc să ducă ăla. Bravo, Gică! Bravo, bă, Gică! Pleacă-mă de acum, pleacă-mă de acum! Așa, bravo! Dreapta! Hai, moare! Îndel, îndel! Ia uite-l! Fața comod, dreapta sigură! Hai, Ioani! Hai, spate! Hai, cop! Ia unde? Bravo! Acolo, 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 acolo! Andrei și el! Atenți, da? Bine! Bate cu stângul, Vice, nu-ți fie frică că o bagă în poartă. Bine! Gata, joacă! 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 E geampa, ieși în el! N-are cu cine, n-are cu cine, ține-i dreptul, ține-i dreptul. A marcat Liviu Mușan, scor de poartă, sunt 25. Așa, mă. Aici stai, Buze, aici stai, atunci, atac, atât, atât stai. Urcă, Buze, nu coboră, nu coboră, nu coboră. Bine, mă! Bravo, Buze. Singur, Andrei! Andrei, scot! Andrei! Gata, gata! Hai mai atent puțin, mă, băi! Lăsați-mă arbitrajul, domnule. Aruncare de la margine. Rămâi cu ea acolo. Atât, atât, geampa, atât, atât, e cu spatele, e cu spatele. Ține-i dreptul, ține-i dreptul. Nu mai are voie să tragă. Ține-i dreptul, nu are voie să tragă. Hai, hai. Sigur! Atât, Buze, bravo, Buze, bravo. Să faci preluarea aia bine! Fără forțele! Bine. Bravo, bravo! Bravo, geampa! Bine, mă! Ieși, Andrei, ieși, Andrei. Bine, hai. Hai, blondule, hai! Acolo, Dani, stai cu loc. Și nu părere. Te rog eu. Bine! Nu intrăm în discuție, asta ți-am zis. Nu că nu ai părere. Să respect, să știi. Lasă acolo.
Dă-i, dă-i, Gigi, dă-i, dă-i! Hai, vino, mă! Buze! Hai cu fața, cu fața! Da! Bravo, Gigi! De lungă, hai Buze, vină, hai Alex! Hai, bine! Bravo, bravo, bravo! Bravo, Alex! Repede, țar! Vezi mă acum! Nu de acolo! Vino aici, apa! Nu! Așa! Da, mă! Am-i o mie! Bine, Andrei, bravo, tată, împiși toată cu banii. Dă-mi o poate, eu dădeam ăla! Atât, Alex, atât, e cu spatele și are dreptul, dreptul! Bravo, blondule! Ușor, ușor, ușor! Dă, băi, oamene! Bravo, Gigi! Bine, Alex, bine făcut, bine făcut! Bravo, bun faultul, bun faultul, bun faultul! Bun faultul! Băi, m-am încercat, uite la mine! Bine, Andrei! Blondule, blondule! Respiră un pic, nu te mai duce, respiră acolo! Respiră, nu te mai du! Hai, Ioane, dar ce are? Ce-a tu nou? Nu stai bine! Uite acolo trebuie! Bine, Alex! Bravo! Noi! Bravo, Alex! Bravo! Ușor, ușor, lasă-l pe blondul! Ia uite geampa! Ia ține-vă un pic de minge! Bravo, Alex! Felicitări egalează la 3 în minutul 30 prin golul marcat. Așa, bravo! Mai repede, așa! Hai înapoi, Andrei, hai un pic, hai un pic! Bravo, bravo! Ia uite! Hai, Gigi, hai, Gigi! Mă dă dreapta ta, mă dă! Gigi pe lungă! Dus! Mai departe, mai departe! Atât, fără brațe, așa, bravo! Bravo, bă! Șut! Bravo, bravo! Ține-o în teren! Bravo, înapoi, cu geampa! Hai la jumătate! Lasă! Ești roșu la față, te-ai echivocat tot de-al Bravo, bravo, Ion! Bravo, Olimpiu! Hai, hai! Continuă, fără ușor! Joacă mingea, joacă mingea! Atât, atât, Alex! Dă faul! Oprește acum! Hai, Remu, hai! Gigi, hai! Coboară! Nu merge eu pe el! Mai reținăm? Andrei! Andrei, lasă pe spate! Bravo, blondule! Hai, ajută-l! Hai, geampa, repede! Bine, Andrei! Bine, blondule! Bravo! Ia-o, Alex! Ia-o! Vezi și pleacă! Ia-o cu tine! Pleacă, Alex, să primești! Hai, Alex! Lampa, băi! Așa face de adică. Bine, Andrei! Da, bravo! Drum!
Lasă-mă, mai rău, face... Nu-i nimic. Nu-i nimic. Nu, ai înapoi un pic, lasă un pic, mai poți. Bine, Giampa, bravo. Ia-o cu tine, Alex. Bravo, hai, Remi. Hai, Giampa. Dă-i-o, dă-i-o, blondule. Aoleu. Alex! Giampa, te-ai dispus! A marcat pentru Dream Team Andrei Popușan, numărul 32. Atât, blondule, așa, drept. Hai, Giampa. Bine, mă. Bravo. Cu mâna, cu mâna! Nu te faci, dreptul, Andrei, bravo, tati. Hai, Giampa. Atât, lasă-l pe portar, atât. Alex, pleacă! Atât. Bravo, Andrei. Bravo, hai înapoi, Andrei, un pic, Andrei, un pic! Ieși! Nu, să-mi dau! Bine, Giampa! Andrei, hai un pic, haide! Opa, cum bate? Bate acolo! Hai, un pic! Hai! Alex! Hai! Opa! Dar nu mai poate să coboare, a rămas unul cu Andrei acolo, nu mai coboră. Dar ce vrei, i-a prins fața, e nebun. Așa, Alex, un pic, Alex. Aici a greșit cu tablonul, dar n-a intrat la minte. Nu-i bine, aici a bravo, bă! Ai! Bravo, ești. Hai, Giampa, bine. Alex, coboară un pic! Alex! Hai, Alex, cu curaj! De ce ți-e frică? Te faultează. Hai cum! Stai acolo, Ioane! Hai! Deacă! Bine, bă, Vice, bă, bravo, bă, așa! Bravo! Așa, Vice! Ieși! Hai, intri... Aoleu! Ba da, mă, bine, Vice! Bravo, bă, Vice, bine, blondule! Cine de ea? Opa! Mai fault! Lasă mingea jos, care de la margine? Blondule, mai poți? Hai să intri unul care... Hai, intră, lasă-l pe buze, lasă mingea! Hai, buze! Giampa, rămâi acolo, Andrei o să vină. Rămâi Giampa aici și o să vină șansa. Dar rămâi unul aici pe spate, Andrei! Nu, coboară la mijloc, la jumătate. Pe spate, Andrei, una și dau! Bravo! Coboară! Hai, Giampa, e singur, ține drept. Bravo, așa, da. Bravo, Giampa! Spatele 1! Spatele, acolo! Atragi, Vince, că ești mare, Vince! Pică! Lasă-mă, joacă, Alex, joacă! Ține de ea. Bine! Bravo, Alex, bravo! Gata, Alex, gata! Mijlocul! Cine joacă? Ține de ea!
Hai! Spate, Bebe! Bravo, Alex! Bravo, bă, Alex! Bravo, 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 Alex! Bravo, Alex! După faza asta îl scot. Îl scot, îl scot. Hai, geampa! Pleacă școală! Nu greșit. Lung sau bun. Hai, Remus! Bravo, Andrei! Rămâi acolo. Hai, urcă! Deschide unghi. Bravo, bă, bravo! Hai, hai. Spate, mulți, Alex! Haideți, atenți, mai un pic! Hai mai repede! Bravo, n-are nimic! Coboară puțin, coboară puțin! Coboară! Bravo, bă, Andrei, bă! Bravo, Andrei, bravo. Dă-i-o! Singur! Direct! Bă, bravo, mă! Bravo, bravo! Bravo, bă! Hai, De ce o grăbești, bă? Transpime care este în minutul 38 la Olimpică Steaua. Așa. Hai, n-are nimic, bravo, Nici, n-are nimic! Asta e, Andrei, n-are nimic! Voi greșiți că trebuie să jucați în față, nu cu el. E lungă. Coboară, Alex! Coboară și tu, Alex! Alex, coboară și tu! Bravo, Andrei! Hai, atenți! Spatele, spatele! Bravo, bă! Bravo, bă, punte, bă! Bravo, punte! Hai, să mai un pic punte! Hai, orientați-vă, orientați-vă! am dat cu piciorul, bă! Am dat cu piciorul, bă! Ajutat! Dau eu! Dau eu! Da! Dania! Bravo, punte! Bravo, bravo! Haide, ți-am ai curăța! Coboară aici, geampa, așa. Atent, hai că mai un pic, bă! N-are pic. Bravo, Alex! Așa să zic! Au, Urcă, buze, buze! Andrei, marci! Lungă, lungă pe Andrei! Că sunt trei! Spate, mulți! Bravo, mă, cheamă! Bravo, bă, Alex, așa, da! Bravo, Bacan! Jugando mici, PSV am face stau 0-1. A marcat Andrei Dimitriu, minutul 22. Părintele Năzăniș al face stau este rugat să rămână pe teren pentru certificată de premiere. Hai, Gigi! Hai, Buze! Bravo, bă! Bravo, bă! Bravo, Giampa! Bine recuperat! Bravo!